Trec acum la fixarea îngerașului. Fixarea o să o fac cu gelatină alimentară. Prepar soluția așa cum scrie aici pe plic, adică conținutul plicului se toarnă peste 100 de ml de apă rece și se lasă 10 minute la înmuiat. Se pune la încălzit pe baie de apă, maxim 60 de grade Celsius, amestecând încet până la dizolvarea totală. Se lasă să se răcească ușor și se folosește conform rețetei. Atenție! Plicul acesta de gelatină este pentru 0,5 litri de lichid. Eu voi pune conținutul acestui plic în 200 de ml de apă, astfel încât soluția mea să iasă mai concentrată. Pentru început așez pe masa de lucru o folie, pentru că pot sări strop și pătez masa de lucru. Am pregătit aici un castron cu 200 de ml de apă, în care voi turna conținutul plicului. Amestec ușor și las la muiat pentru 10 minute. Între timp pregătesc suporturile. Pentru corpul îngerașului folosesc o sticlă de forma aceasta. Este o sticlă de oțet. Vin și introduc corpul îngerașului pe această sticlă, întind puțin de colțuri și ele vin până aici, până unde începe să se lățească această sticlă. Partea aceasta de bordură aurie vreau să o prind pe suportul de jos. Deci voi tăia această sticlă aici unde se termină gâtuirea, pe acest inel. Am tăiat, vin și pun corpul aici și înod șnurul. Întâi îl strâng puțin, pentru că eu vreau să am falduri la această rochiță și acum îl înod. Atenție, nu o strâng foarte tare, pentru că eu vreau să intre ușor pe suport și să iasă ușor de pe suport. Mai trebuie puțin lărgită. Acum este bine. Și fac fundița. Aceasta o să o aranjez mai bine atunci când îi dau forma finală. Am pregătit și niște suporturi din polistiren, ce am găsit eu de la diverse ambalaje. Acest suport l-am îmbrăcat în folie alimentară, pentru ca părțile mele să nu se lipească direct de polistiren. De pe folie ele se vor desprinde mult mai ușor. Acesta e un al doilea suport de polistiren. Îmi trebuie mai mare ca să pot să întind aripioarele și tot pe el voi fixa și corpul. Acum, soluția mea este gata. După cele 10 minute în care am lăsat la înmuiat gelatina, am introdus castronul la cuptorul cu microunde și am lăsat timp de 1 minut. Gelatina s-a dizolvat complet și este destul de caldă, dar nu fierbinte. Acum pot să trec la fixarea părților. Corpul îngerașului îl scot de pe suport și îl introduc în această soluție. Îl înmoi bine. Să intre bine soluție și în această umplutură. Și acum îl storc bine. Astfel încât să îndepărtez surplusul de gelatină. Puțin și capul, dar nu foarte mult. Și îl așez pe farfurioară. La fel procedez și cu aripioarele. Și acum cu restul componentelor. Suportul, crăciunița și coronița. Tot la fel le strâng bine. Și cu asta gata, aici le am pe toate înmuiate în soluție. Trec acum la fixarea lor. Voi pune fiecare parte pe suportul adecvat.
Corpul îngerașului îl pun pe suportul de sticlă, pe acest gât de sticlă. Și îl așez pe suportul acesta de polistiren. Prinderea o voi face în ace, în bolduri. Mai întâi, întinde aceste colțuri, astfel încât atunci când fixez boldul, capătul acesta, bordura aceasta aurie, să vină prinsă de suportul de polistiren. Prinderea o să o fac până jos, acest colț să usuce puțin în afară. Atenție, depărtarea față de sticlă să nu fie foarte mare, pentru ca aceste falduri să rămână destul de bogate. Acum depinde și ce lărgime vreți să dați acestei fuste. La fel procedez și cu faldurile din spate. Acum îi aranjez faldurile. Vin pe această nervură și o prind așa între degete și formez un pliu. La fel fac cu toate aceste nervuri. Și acum vin și modelez faldurile, așa pe deget, ca ele să fie rotunjite și un pic ridicate. La fel fac și cu cele din spate. Acum dau tușa finală la acest îngeraș. Îi modelez capul cât pot eu de rotund. Îi aranjez aceste aripioare, la fel ca faldurile de jos, deci cu degetul și un pic ridicate. Aranjez bine această bordură, trag de ea, o întind ca să se usuce ea frumos. Și fundița o aranjez așa cum doresc eu să rămână în final. Și cu aceasta am terminat de fixat corpul îngerașului. Acum voi fixa aripioarele. Aripioarele le așez și pe ele pe un suport de plastic, deci pe un inel dintre acesta, cum am folosit la coroniță, pentru că vreau ca ele să aibă o deschidere spre spate. Și acest inel croșetat va veni lipit pe spatele rochiței, iar aripioarele vor fi inclinate ușor spre spate. Voi prinde mai întâi una în centrul acestui inel și acum mă străduiesc să așez inelul cât se poate de centrat. Acum o să dau ceva din casă. Din greșeală eu am șters filmarea inițială pentru fixare și montare. Și pentru că cineva mi-a sugerat să arăt și fixarea și montarea, am promis că o voi face și nu puteam să nu mă țin de cuvânt. Așa că, după ce am șters această filmare și eu aveam îngerașul gata fixat, nu mai puteam decât să-l stric și să-l iau de la capăt. Și m-am gândit eu că mai bine fac un alt îngeraș. Oricum îmi doream să mai fac unul. Unul pentru mine și unul pentru dat cadou. Și am făcut acest îngeraș. O să observați că anumite detalii sunt schimbate. De exemplu, bordurarea la această aripioară, aici, pe trecere, este altfel făcută decât cea arătată la modul de lucru. Dar ideea de fixare este aceeași. Fixarea și montarea am făcut-o absolut la fel. Aveți grijă să întindeți bine de lucru atunci când faceți fixarea în bolduri, ca să se usuce el drept, frumos. Și acum trec la montarea vârfurilor acestei aripioare. Deci voi prinde o dată aici, pe vârful cel mai de sus. Și o dată aici, pe vârful cel mai de jos. Apoi celelalte vârfuri trag de ele cât se poate, astfel încât aripioara mea să rămână întinsă, dreaptă. O aranjez cu mâna și părțile acestea nu le întind ca să rămână această adâncitură, această formă frumoasă. La fel procedez și în partea cealaltă. Așa arată aripioara acum fixată în toate punctele. Voi fixa acum și crăciunița. O întind bine. Prinderea o fac tot în bolduri. Prind mai întâi pe centru un ac
Și apoi toate colțurile le fixez în ace, cât mai drepte posibil. Deci fixez așa pe diametru, ca să îmi fie acele aliniate. Bun, aceasta este crăciunița. Tot pe suportul acesta voi așeza și coronița, pe care o întind bine, bine, astfel încât aceste bride să fie cât mai deschise, să vadă cât mai dantelată această coroniță. Vedeți, și aici este un alt detaliu. Coronița este altfel față de cea pe care am făcut-o inițial. Aceea era ca de prințesă, asta e ca de regină. Și să știți că diferența nu este mare. Deci după ce am făcut rândul de bride, am venit și am făcut pe ultima bridă 3 picouri. Unul din 3 ochiuri de lanț, unul din 5 și unul din 3. Și are aspectul ăsta de coroană pentru o regină. După ce am modelat-o eu cât am putut de rotund, o las așa să se usuce, că ea va rămâne fixată exact așa cum am lăsat-o eu. Și mai am de fixat acest suport, care am zis că este de formă cilindrică. Și am căutat eu un suport care să potrivească și am găsit această sticlă de acetonă. Îmbrac sticla cu acest suport și întind suportul cât pot eu de mult și cât de drept pot pe toate părțile. Și așa am aranjat și suportul pentru fixare. Așa arată acum accesoriile fixate, iar corpul și aripioarele arată așa. Le las acum la uscat pentru 24 de ore. Toate părțile, toate componentele îngerașului s-au uscat și acum trec la desfacerea lor de pe suporturi. Încep cu corpul. Și acum îl scot și de pe suportul de plastic. El ar trebui să iasă ușor. Nu vrea să iasă, îl lărgesc un pic cu această croșetă. Și acum încerc să-l desfac. Uitați, acum a ieșit foarte ușor. Era materialul ușor lipit de capac și din cauza aceasta s-a desfăcut un pic mai greu. Acum desfac și aripioarele, pur și simplu îi scot boldurile. Și o desprind. Acestea sunt aripioarele, le pun aici lângă îngeraș și trec la următoarele părți. Coronița o dau pur și simplu la o parte, scot și crăciunița. Aceasta este crăciunița. Și mai am de desprins acest suport, care bineînțeles că și el este lipit, o să-l dezlipesc așa ușor. Și tot cu croșeta. Și tot așa trebuie să iasă ușor. Și am obținut și suportul. Acestea sunt părțile componente ale îngerașului. Următorul pas este să le lipim. Eu lipirea o voi face cu silicon, cu pistolul de lipit. Însă, dacă nu aveți pistol de lipit, se poate folosi orice altă soluție de lipit instant. Ordinea în care lipesc componentele este următoarea. Voi începe cu crăciunița. Mai întâi o aranjez aici unde vreau să o lipesc. Vreau ca un colț al crăciuniței să vină
aici, pe partea cea mai de jos a bluzei, în dreptul fundiței. Așa. Deci acum aplic siliconul pe spatele crăciuniței și vin și o lipesc. Am pus un șervețel și aplic puțin silicon, nu foarte mult, pentru că surplusul de material iese pe din afară și arată urât. O picătură. Și vin cu ea și o aplic aici. Presez un pic, dar nu foarte tare. Când presez, sprijin cu degetul pe dedesubt, ca să nu deformez îngerașul. Este suficient, este bine lipită. Mergem mai departe. Următoarea componentă pe care o lipesc este coronița. O așez întâi pe cap, să văd în ce poziție o pun și unde o pun. Deci, la al doilea rând de piciorușe. Așa, să fie ea ușor dată pe spate. Și acum o lipesc. Îi aplic niște silicon aici, pe circumferință, pe partea aceasta care vine lipită de cap. Suficient. Vin cu fața cât de centrat pot și o presez un pic aici. Ea s-a fixat bine, acum s-a întărit siliconul și am terminat și cu coronița. Vin acum să lipesc aripioarele. Acestea le-am dat o înclinație ușor spre spate. Mai întâi, așa, nelipite. Vin să caut cea mai bună poziție pentru aceste aripioare. Deci partea aceasta de la jumătatea trecerii de jos să vină chiar pe mijlocul bluzei în spate, așa, iar partea de sus să vină dreaptă, pe același diametru cu partea de jos. Adică acest diametru să nu fie înclinat. Aici unde am stabilit că lipesc aripioarele, voi pune un bold pe centru, ca să știu unde vin și fixez aripioarele. Este bine. Aplic acum siliconul. Siliconul îl voi aplica aici, pe circumferința acestui cerculeț. Și pe cea a următorului cerculeț. Și acum vin și poziționez aripioarele pe acest bold pe care mi l-am pus eu ca semn. Mă uit și pe față. Este bine. O să mai aplic un pic de silicon pe aceste părți de trecere. Aici un strop. Și aici un strop. Acum pot să scot acest bold și mă uit din nou pe față. Acum la acest îngeraș mai am să-i pun suportul de agățat în brad. Îl poziționez și pe acesta, văd cam care este poziția lui cea mai bună și încerc să-l aranjez cât mai centrat. Observați că se vede șnurul, cordonul îngerașului pe toate părțile suportului. Deci aceasta este poziția în care îl voi lipi. Aplic silicon pe muchia aceasta. Ups, aici intră cam mult. Nu foarte mult, că mi iese pe din afară. Și acum repejor îl vin și îl aplic aici.
așa, astfel încât să vadă șnurul. L-am aplicat cât am putut eu de centrat. Așa. Acesta este și suportul lipit pe sub fustiță. Și acum îngerașul nostru este gata. Uitați-vă cât este de frumos. Acesta este spatele și fața, care este superbă. Acesta a fost tutorialul pentru acest îngeraș. Acum el este gata, doar îl voi fixa în brad. Și bineînțeles nu o să uit să-mi pun o dorință atunci când îl voi pune în brad. Eu vă doresc spor la lucru și să ne revedem cu bine și la alte tutoriale. Vă doresc sărbători fericite, binecuvântate și un Crăciun magic. La mulți ani!